Salutare toată lumea, Spoclan și bine ați la un nou episod din seria mea de Europe. Sunt alături de Ionuț. Salutare! Și la mulți ani. Da, suntem aproape de Crăciun, pe data de 23. Și da, am luat petarde, ne dăm cu ele, super șmecher. Ok, Să nu uităm de bombe artificii. de bombe nucleare, Baterii. de bombe nucleare, baterie de aia de mașină. Ce bine. Ok, l-am adus pe vărul meu aici ca să-mi țină companie, să nu fiu și eu singur. Așa, un amărât ce sunt, mă rog, scuzați-mă. Ok, creștem foarte repede. Facem repede level 30 și mergem să luăm FMS, nu? Așa. După, O să-l ajut să facă iteme. da, pentru că eu sunt puțin mai nobalău la Metin și cred că aproape în toate episoadele din această serie de Metin, cred că o să apară și el. Nu-i așa, bă? S-ar putea. Că cine știe ce treabă are și... Poate să apucă și el. Poate. Dar vorbește și tu mai tare să se audă. Ok. Platosul de tigru. Și mă... Ia uite, mă! Ce mi-a picat, ești prost? Voi. Păi plus 2, frate, dar... Și în plus mai avem și de astea. Stai, mă, că nici itemele nu le aveam făcute. Și avem și un mini inel de teleportare. Mergem direct la orice. Nu ne mai chinuim aici. Magie, personal așa, perfecto. Facem colierul. Și dacă vreți să vedeți episodul în continuare, apăsați și voi buton de like, să vedeți Ciupițele. mai multe episoade. Apasă, bă, odată butonul ăla de like, că deja mă enervez. Bun. Oh, nu pică PV-ul? Și Oh my god, nu pică PV. Mă, lasă-l așa, care e regenerare și pătrunzător. Ok. Dacă vreți să filmați cu mână, mine sau împreună și cu el pe Skype, o să aveți ID-urile noastre în descriere. Exorcizare și semiom. Scutul, hai că îl bonusești pe ăsta. De-aia plus 2. bonus XP. Știu, mi-a picat la un metin. Lași așa. Dacă vă întrebați cum am sărit deja de la level 21 până la level 25, am dat fail la o filmare, a apărut și el pe Skype și am zis să vină la mine, că na, stăm foarte aproape unul de celălalt. Hai să schimbăm bonusul cu bonus XP. Mă cac pe el. Putere semion vam pe diavol. Las așa. Și dacă e plus 1, tot îl las. E plus 2 boss. E plus 2, mă rog. Oh, casca nu e, bă. Hai. Perfect, las cu orice ca să rezist. Și în cufrele astea ce pică, mă? Ai deschis scoică goală. Dar numai beci. Mini transport, scuză-mă. Valea Saint-Hon, nu știu cum naiba se numește. Băgăm repede criticele. Stai să deschidem inventarul. Critice, repede, licor de viteză și de atac. Punem aura, Iureșul și începem să batem, nu? Ok, nu prea avem manti. Am uitat să cumpăr de la magazin manti. Haideți să vedem ce damage vom da. Ok. Este Ox. Haideți să facem un episod și cu Ox. Și am făcut și level 26. Stai să batem grupa asta și mergem repede la Ox. Șosetă. Bă, frate, aveam o șosetă prima dată, înainte să vin aici.
Doamne. Și mi se pare că este un Moș Crăciun în oraș, în map 1 sau map 2 și poți da 5-6 șosete și îți dă un cadou și explică tot felul de iteme. Ok, să mergem în map 1 la Uriel, să mergem la Păi bea apă. Unde e apă? Stai să o găsesc. Ok, am revenit cu acest episod. Ok, hai repede la Uriel. Sper să nu fi închis porțile. Hai, doamne. Dacă vreți, vom filma și pe drum când o să fim cu reloiul mâine. Dacă vreți, cu telefonul, Dacă vreți, continuă. Particip. LOL, e deschis. Da, mâine este Crăciunul și vă urez Crăciun fericit. Suntem în ajunul Crăciunului. Și vă iubesc pe toți. Yeah! Aplaude. Ok. Hai să vedem. Facem și reclamă la canal. Vă rog frumos. Să mă scuzați. Catalin. Poate ne dă bani. Metin. După ce că le mai fac și prezentarea la Metin, tot mie îmi dă bani. Europe cu Bogdanovici. Vedem așa să se observe. Ok. Haide bă, hai, bagă-și odată. Oh, shit. Și dacă nu o să-mi ajungă timpul în acest episod, voi mai filma unul fix după ăsta. Nu bă. Nu așa? Yeah. Deci, stați puțin. Să ștergem prostia asta, ca să vadă și ăștia. Că sigur nu au stins chat-ul și se uită doar aici sus. Bum! Uitați-vă aici. Ok. Repede. Canal. Aceasta, cuvântul bon poate fi folosită doar la un sex. Bomboană? Stai cum? X. X? Greșit. Cum mă să pui bomboană? Nu! Mă! Shit. Stai mă! Bomboană? Bomboane? Da, băi. Păi bomboană, mă, nu mănânci tu bomboană? Poți să mă și bombonică, mă! Bă, să mură, bă! Asta e întrebare capcană, frate! Hai, marș! Păi și asta era ușoară, bă, să nebunezi, bă! Asta era ușoară! Da, poți planta cu asta de repede. Da, poți, bă! No! Noi suntem... Ia, spune da! Sunt prost, să nebunezi dacă nu. Ia. Deci dacă e da... Cum să nu poți... Ești nebunesc dacă e da. Cum poți? Cum? What? Nu înțeleg. Ok, nu mai stăm la... Da, bă, stai să ne uităm totuși. What? Păi nu dă participare! 5 banați și 5 gheare! Oh, bun. Ia, asta ce întrebare este? 1 plus 2 plus 3... Nu că... 4 ori... Da! Faci 1! 1 plus 2 plus 3 ori... plus 4 ori 0 egal cu 0 plus 1 plus 1 egal 1. Hai, frate, egal cu 1, bă! Pune pariu pe ce vrei tu. Fii atent că ăștia câștigă. Nu, mă bate matematica, nu înțeleg. Deci stai, ce? 1 plus 2 plus 3 plus 4 ori 0 plus 1. Păi ce, frate?
Mă rog, dă-l încolo.